Bună ziua, frumoși mei berbeci! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea pentru anul 2025, un an, la fel ca 2024, un an de tranziție în care trebuie să ne adaptăm unei noi ere. Intrăm în era Vărsătorului, cu Pluton Vărsător, unde va trebui, vrem nu vrem, să facem eforturi să ne schimbăm mentalitățile, da, mentalitatea, să nu mai fim atât de învechiți cumva și să facem un pas către o nouă cunoaștere. La fel de bine, acest an 2025 este un an de tranziție care ne pregătește pentru o nouă eră, o nouă vibrație a altor două planete foarte importante, în acest caz Saturn și Neptun, care în 2026 vor intra definitiv în semnul Berbecului, ceea ce înseamnă că au făcut înconjurul întregii roți zodiacale și se începe un nou ciclu. Da? Deci 2025 va fi un an de tranziție. Această etalare va fi cu întrebări. Nu va fi o etalare cum am făcut până acum, anuală. În primul și în primul rând vom scoate, avem foarte multe seturi de cărți, avem cărți de oracol care le vom folosi la sfârșit. În primul rând vom scoate vibrația anului, să vedem care va fi energia în general a anului pentru voi. Avem 6 întrebări în total. Prima întrebare este: cum te vei simți tu? Care va fi energia ta în acest an 2025? Nu vom spune ianuarie, februarie, martie, nu. În general, da. Cum te vei simți tu? Care va fi energia ta în acest an 2025? A doua întrebare: cum îți va merge din punct de vedere financiar în anul 2025? A treia întrebare: cum vor fi relațiile tale sociale? Indiferent că vorbim despre prietenii, indiferent că vorbim despre, hai să zicem așa, această zonă de familiaritate. Tot ce înseamnă social pentru tine, că este apropiat, că e aproape de tine, că e mai departe, că sunt rețelele sociale, nu are importanță, da. Cum arată zona iubirii pentru cei care au o relație? Cum arată pentru cei care nu au pe nimeni în viața lor, dacă vor cunoaște pe cineva, cei singuri, da? Și dacă iese cumva în etalare că vei cunoaște pe cineva, vom încerca să răspundem la întrebarea cum arată sau cum, nu neapărat fizic, cum va fi acea persoană, ca tu să o poți, hai să spunem așa, detecta, da? Și ultima întrebare este: cum arată sau cum va arăta zona sănătății în 2025? Așadar, pregătiți? Hai să vedem. Începem. Începem cu vibrația anului. Avem seturi de cărți noi, da? Ăsta și cu ăsta sunt noi. În premieră le folosim acum pentru anul 2025. Hai să vedem. Care va fi vibrația anului pentru berbec? Pentru toți berbecii. Indiferent că ai ascendentul în berbec sau soarele în berbec, da? În cazul celor care aveți Luna sau Venus, puteți să ascultați, dar sfătuiesc mult mai mult să asculte cei care au soarele și ascendentul. Hai să vedem. Care este vibrația anului 2025 pentru voi? Rege de cupe. Aici mi-am tradus, mi le-am scris pentru că aici sunt mesaje în engleză și eu stau cam prost cu engleza, n-am mai vorbit engleză de foarte mulți ani de zile, probabil 20 de ani de zile, și mi-e greu să traduc pe moment. Așadar, mi le-am tradus, mi le-am scris aici. Avem regele de cupe. Mesajul cu care vine acest rege de cupe ca vibrație a anului este următorul: întotdeauna calmează-te înainte de a da un răspuns. Probabil se spune să îți păstrezi calmul în această, hai să zicem așa, vibrația anului este una de căutarea liniștii, căutarea păcii sufletești, pentru că vorbim despre un rege de cupe. Ok? Hai să mai vedem încă unul. Vom scoate
Pentru fiecare întrebare 3 cărți, da? Avem temperanța, din nou aceeași atitudine de calmitate. Cred că va fi un an cald și calm. Ți se transmite să renunți la limitările autoimpuse. Probabil că trebuie să, în 2025, așa cum am spus la început, cum este un an de tranziție, poate că tot ceea ce tu ai simțit că a venit din partea ta în 2024, ca limite, e ca și cum ești invitat să renunți la acele limitări pe care tu singur ți le puneai. Ca și cum nu poți să fac aia, nu poți să fac aia, ba da, o să poți să faci. Dar înainte de a da un răspuns sau înainte de a lua o decizie, încearcă să fii cât mai calm. O altă arcană majoră, moartea, avem aici. O persoană care dă cu mătura și scoate mizeria din casă. Ți se spune să-ți faci ordine în viață, astfel încât să poți face loc pentru ceva mai bun. Anul 2025 pentru berbeci este de a renova ceva la ei, de a face curățenie. Este un an care vibrează în liniște, pace, căldură, îmi vine mesajul. Este un an în care trebuie să renunți la tot ceea ce te-a limitat până acum, să ajungi mai sus, îmi vine un alt mesaj. De ce? Pentru că moartea știm că înseamnă transformare. Este un moment în care în 2025 berbecul este invitat, să zicem așa. Vibrația anului este una pozitivă pentru tine și poți să începi să faci ordine în tine, în viața ta, să începi să dai cu mătura. Scoate din viața ta în acest an 2025 ceea ce nu îți mai este de folos. Și îmi vine să spun ca vibrație 2025 îți spune să cauți să fii mai calm. Da, foarte interesant. Bun, hai să vedem. Prima întrebare. Cum te vei simți tu? Care va fi energia ta? Cum se va simți berbecul? Care va fi energia lui? Ok, asta s-a întors, așa că o luăm. Nu avem cum să nu o luăm. 9 de pământ, foarte tare. Te vei simți mândru, îmi vine să spun. În primul și în primul rând, 9 de monede este o carte a mândriei. Sunt mândru de mine. Satisfăcut, independent, te vei simți încrezător. În primul și în primul rând. Hai să mai vedem o carte. Care va fi energia berbecului? Cum se va simți berbecul în 2025? Poate unii deja începe să simțiți acum că se apropie sfârșitul anului 2024, poate deja vă simțiți așa. As de pământ, wow, as de monede în acest caz. Abundență, oportunitate și resurse. Probabil că te vei simți plin de resurse, te vei simți abundent, te vei simți mândru de cine ești, te vei respecta foarte mult, vei fi atras către a trăi într-un mod satisfăcător pentru tine. Luxul poate fi hai să zicem așa, te va atrage foarte mult. Partea asta de eleganță, de lux, de frumusețe. Oportunități și resurse. Cred că nu-ți va scăpa nicio oportunitate în acest an. Mai ales din punct de vedere financiar. Aici deja începem cu monede și vorbim despre energia ta. Vei vibra într-o energie de a face,
a face, de a deveni independent, de a construi, de ce nu, de a observa orice oportunitate materială care ți se oferă sau oportunitate de a face bani, de a avea mai multe câștiguri sau aici de ce nu, de a cumpăra, a achiziționa ceva, o casă, un teren, poate fi și asta. Și lumea, wow, ești pus pe rele, îmi vine să spun, în 2025 și foarte bine așa. Energia ta este una extraordinar de încrezătoare. Cartea Lumea ne vorbește despre o persoană care crede că poate ajunge la succes, o persoană care poate ajunge foarte, foarte departe. Cartea Lumea este cartea integrării, da? Am crescut atât de mult în ultimii ani, încât acum, de ce nu, energia mea va fi una de încredere totală în mine, că eu cu mine fac lucrurile să se întâmple în viața mea. Foarte frumos ce văd aici. Foarte multă încredere și asta este foarte bine. Bun, trecem la următoarea întrebare. Cum îți va merge din punct de vedere financiar? Hai să vedem. Folosim acest nou set de cărți pentru această secțiune. Cum îi va merge berbecului din punct de vedere financiar? Zece de cupe. Ia uite ce frumos. Avem din nou nucleu, avem din nou fericire, sărbătoare, de ce nu? Probabil că vei sărbători multe evenimente de succes din punct de vedere financiar. Cum te văd pe tine în energie de construcție, în energie de încredere, în energie de creștere, de triumf aici cu lumea, nu? De a ajunge foarte sus, aici vedem că vei ajunge acolo unde îți dorești. 3 de bute. Ești un vizionar. Ești cel care poate, din punct de vedere financiar, poate să își poate să aibă viziunea succesului înainte ca el să se întâmple. Este o carte a manifestatorului, într-un fel sau altul, sau a manifestării, dacă vrei. Avem aici o imagine cu o persoană care meditează sau pare că face așa niște, cum se spune, ritualuri sau un ritual în care, bineînțeles, vorbim despre zona financiară, vorbim despre prosperitate. Un ritual pentru prosperitate. Pot fi proiecte în comun cu persoane din familia ta, pentru unii dintre voi, da? Și avem steaua. Dragii mei, avem parte, că mă includ și eu, avem parte de arcane majore foarte înalte, să zicem așa, și spirituale. Steaua vine cu originalitate. Poate vei crea ceva original în 2025. Steaua este lumina reflectoarelor. Vei fi în lumina reflectoarelor. Îți vei câștiga un loc pe podium, îmi vine să spun. Nu știu ce creezi, nu știu ce vei vizualiza aici. Dar ceva vei crea. Unii dintre voi insist împreună cu cineva din familie. Poate fi partener de viață, unul dintre părinți, un frate, un văr, ce știu eu. Aici vorbim despre o comuniune și o sărbătoare în familie. Da. Așadar, dragii mei berbeci, pare că este un an prosper, un an cu idei originale. Aici avem o stea căzătoare în imaginea asta. Avem un păun care ne arată abundență. Și avem o persoană care privește către cer și se lasă inspirată de stele. Asta simt să transmit. Poate proiectul vostru pe care îl veți desfășura în acest an are legătură, de ce nu, cu această lume a
cunoașterii. De ce nu? Hai să vedem cum vor fi relațiile tale sociale. Hai să luăm acest set de cărți. Cum vor fi relațiile sociale ale berbecilor? Cum vor fi relațiile sociale ale berbecilor? Incluzând, bineînțeles, prietenii, persoanele cele mai apropiate ție, rețelele sociale, de ce nu? Ok. 2 de monede, prima carte, interesant. Împărăteasa, frumos. Și 4 de monede. Ok, aici se spune să nu mai ții lângă tine sau să nu mai ții din adins la relații care sunt doar confortabile, îmi vine să zic. În cazul prietenilor sau în cazul, nu știu, chatezi cu foarte multă lume de pe tot globul ăsta. Aici dacă ai interese, de exemplu, 4 de monede este cartea celui care nu dă cioara din mână pe ea după gard. Dacă există interese între tine, pentru că avem aici și figura împărătesei, care poate fi o persoană suspusă, poate da, pentru unii dintre voi încercați să vă mențineți cumva aproape persoanele, nu știu, tipile relații, de ce nu, da. Dacă vorbim despre prietenii, nu mai păstra în viața ta persoane doar din punct de vedere al statutului, că îl cunosc sau nu știu, uite, am un prieten care în timp a ajuns să fie primar, nu știu, sau să fie polițist, zic și eu așa, nu? Ca să vorbim într-un fel sau altul așa. Dar doar asta mă ține cumva în relația asta, pentru că, uite, mai am și eu acolo un spate pe undeva. Aici se spune, mă cântărește un pic, că nu știu dacă te ajută neapărat să ai pe cineva lângă tine doar pentru că restul lumii te cunoaște pentru că ești prietenul primarului, de exemplu. Dacă vorbim despre relații sociale în general, poți cunoaște persoane noi, mult mai bogate, dacă vrei, în cultură, decât să accepti persoane care par a fi o zonă de confort pentru tine. Încearcă să te flexibilizezi, pentru că aici există inflexibilitate și cererea de flexibilitate. Da? Așadar, încearcă să observi la tine ce, într-un fel sau altul, te ține încă în relații care nu mai oferă nimic. Există posibilitatea, după cum am spus, să cunoști persoane noi, mult mai dotate, care să te ajute să crești și pe tine. Cam asta este ceea ce vedem din punct de vedere al socialului, să zicem așa. Să vedem pe unde îmi pun hârtiuța asta, pentru că... Bun, trecem mai departe. Să vedem cum arată zona iubirii pentru cei care aveți o relație. Cum va arăta relația voastră în 2025, dragi berbeci? Eremitul. Aș spune că se îndreaptă cu pași înceți, dar siguri, către maturizare. Se pot depăși multe multe suferințe pe care le-ați avut în 2024, dar avem aici conotația unei reporniri. Hai să nu zicem reînnoiri, ci reporniri.
Poate vor mai exista, de ce nu, anumite râcâieli între voi, anumite diferențe, poate există diferențe între voi. Unul este mai crescut, unul este mai copilăros, unul e mai romantic, unul e mai serios sau unul e mai așa, mai vrea așa, chestii mai profunde și celălalt este mult mai serios. Aici vor mai exista probabil anumite momente în care mici neînțelegeri, anumite dezamăgiri, de ce nu, dar asta nu înseamnă că nu pot fi rezolvate. Eremitul ne arată maturitatea acestui cuplu, ne arată faptul că există iubire în această relație. Dacă împreună căutăm soluții în momentul în care ne lovim de o anumită chestie, vom putea, bineînțeles, să rezolvăm. Există o imagine bună, aș spune, o altă un alt comportament din partea fiecăruia dintre voi. Ați avut parte de suferință pe parcursul relației voastre, nu neapărat doar în 2024, care v-au lăsat foarte multe urme în suflet. Nu cred că a fost ușoară relația unora dintre voi, nu are cum să fie pentru toată lumea, dar faptul că încă sunteți aici înseamnă că aveți chef să treceți bazându-vă pe maturitatea voastră, aveți chef să treceți la acțiune cu inima deschisă, bineînțeles, să puteți să renovați această, hai să o numim, această dinamică a relației pe care ați avut-o până acum. Da. Foarte frumos. Hai să vedem pentru cei singuri. Cum arată zona iubirii pentru voi, dragii mei? Dacă apare cineva în viața voastră în 2025, ok, nu vor să sară, scoatem noi. Judecata. Interesant. Steaua, wow! Și as de spade. Pentru mulți berbeci avem conotația de împăcare cu cineva din trecutul vostru. Da, de ce am spus trecut? Pentru că avem aici 6 de spade. Unii dintre voi în 2025 vă veți împăca cu cineva din trecutul vostru. Veți clarifica tot ce s-a întâmplat. Va exista o iertare aici. Va exista dorința unei noi oportunități. Aș spune că este benefic pentru cei care știți că nu ați fost în relații toxice aici. Mă refer la persoane care au avut o relație cu cineva, dintr-un motiv sau altul s-a terminat relația, dar nu vorbim despre faptul că s-a terminat relația pentru că era toxică sau pentru că era nu știu cum, ci vorbim despre cei care s-a terminat pentru că nu știu ce s-a întâmplat, orice altceva ce nu a fost urât și toxic. Și vedem cum în 2025 se reia această relație. Se va produce o împăcare. O discuție cu cărțile pe masă clarificatoare, foarte clarificatoare, care probabil va vindeca tot ceea ce a fost între voi și veți începe într-un fel sau altul, cu dreptul. Îmi vine să zic de data asta. Foarte interesant. Dragi berbeci, pregătiți-vă! Da, nu pot să spun. În cazul în care nu vorbim despre, pentru că poate să existe și altă variantă pentru alții dintre voi, care, bineînțeles, nu... Cu toate că aici este foarte, foarte, foarte
aspectat faptul că vă veți împăca cu cineva din trecutul vostru. În cazul în care nu există varianta asta pentru voi în mintea voastră, aici e vorba de a face terapie pentru a te putea vindeca și a putea începe să te deschizi. Pentru că aici nu vorbim despre faptul că singura explicație pe care aș putea să o dau pentru voi, a doua variantă, în cazul în care apare cineva, este probabil o persoană care are legătură cu rețelele sociale. De ce nu? Poate n-ar strica să vă înscrieți pe vreun site din ăsta de, cum se numește, nu de matrimoniale, nu știu cum se zice, de socializare tip căutarea unui partener de viață. Acolo ar putea să fie pentru unii dintre voi. Această persoană pe care o vei cunoaște pe una dintre rețelele de socializare, probabil că este o persoană care are o poveste de iubire asemănătoare cu cea a avut în viața ei această persoană, o poveste de iubire asemănătoare cu una pe care tu ai trăit-o. Vor exista multe, hai să spunem așa, asemănări în poveștile voastre. Conversațiile vor începe pe această plataformă de socializare sau pur și simplu pe Facebook. Habar n-am, poate fi și asta pentru alții dintre voi. Și veți vorbi în primul și în primul rând, ca să vă dați seama despre cine vorbim aici, veți vorbi foarte mult despre această vindecare, despre vindecare emoțională, despre iertare, despre sinceritate și despre transparența în relații. Cam astea vor fi, hai să spunem așa, tipsurile de care puteți ține cont ca să vă dați seama cam cine ar putea să fie această persoană. Hai să vedem cum arată zona sănătății pentru voi în 2025. Cum arată zona sănătății pentru berbeci în 2025. Bun, a sărit o carte. 3 de monede. Turnul și roata norocului. Pentru unii dintre voi poate, în primul și în primul rând, aș spune atenție la accidentele de muncă. Dacă ați suferit un accident la locul de muncă cândva, e posibil să se repete. Nu aș spune că e ceva foarte grav. Uite, nu știu, ți-ai rupt piciorul la muncă, poate se întâmple din nou, din neatenție sau din grabă. Ești acolo băgat cu nasul în treabă cu o echipă, da, de colegi de muncă și cumva așa, nu știu, se întâmplă ceva, uite, îți rup piciorul din nou. Aici, atenționarea, pentru că din punct de vedere al sănătății, aici vorbim despre o atenționare, da. Încercați să fiți foarte atenți, deschideți ochii pe unde călcați, pe ce călcați, că depinde de munca pe care o aveți. Puteți să călcați în ceva care să vă facă rău. Voi știți. Aici ceva recidivează sau ceva se repetă. No. Aș spune că e legat de un accident de muncă. Această combinație ne poate spune acest lucru. Doar pentru cei care știți că ați avut cândva un accident la locul de muncă. Să nu vă prindeți mâinile pe undeva. Habar n-am, dragii mei, fiecare cu jobul lui. Nu știu ce să zic, că nu stau să-mi inventez acum locuri de muncă. Nu aș spune că e ceva grav, deci nu vă duceți să scrieți în comentarii că aoleu, mă sperie, acum trebuie să stau tot anul 2025 cu inima la gât. Nu, domne, că nu vine moarte aici, nu. Acum, pentru alții dintre voi ar putea să se zguduie
să recidiveze, să fie un an cu suișuri și coborâșuri. Ar putea să fie din cauza faptului că nu sunteți voi atenți. Poate fi foarte mult acest aspect. Da. Turnul și roata norocului ne poate spune că se poate, unul poate să își facă rău sau să își distrugă sănătatea dacă nu contribuie să aibă grijă de ea. Bineînțeles, unul poate să-și facă rău, să-și distrugă sănătatea dacă face ce a făcut dintotdeauna. Adică, ce știu, uite, beam prea mult, domne, fumez prea mult, mănânc numai prostii prea mult. Habar n-am, aici e vorba de ce faci cu mâna ta se numește lucru manual, nu? Cam asta e. Așadar, încercați să vedeți, să luați exemple, vine să zic. Luați exemplu de la alții care au grijă de sănătatea lor și observați-vă și voi cât timp aveți de când nu prea faceți treabă cu sănătatea voastră. Și faceți o schimbare. Roata norocului vine cu schimbare, bineînțeles. Apropiați-vă de persoane care sau cereți sfaturi. De ce nu? Treiul de monede poate fi o carte a sfaturilor, a căutării de sfaturi, care să vă ajute să vă auto-observați, îmi vine să zic. Cam asta îmi vine să zic din punct de vedere al sănătății. Hai să vedem. Am terminat întrebările, să vedem ce vor să ne spună cărțile de oracol. Vom scoate din 2 seturi de cărți, 3 cărți. Ce trebuie să mai știți pentru anul 2025, în plus față de tot ceea ce am văzut. Nu mi-alunecă mâinile, am mâinile uscate. Fă o schimbare. Eu te văd aici, pregătit de schimbări. Nu văd nimic care să te țină pe loc. Poate că, de ce nu, ar trebui să faci o schimbare aici legat de partea sănătății. Ar putea să fie pentru unii dintre voi. Și unde aș putea să mai văd schimbare ar fi în zona socialului, în zona prieteniei sau a celor apropiați ție. Tu știi unde trebuie să faci o schimbare. Această persoană se uită în oglindă și nu prea îi place așa că arată urât părul și îl taie. Vrea să-l taie cel puțin, vrea să-și facă o schimbare. De ce nu o schimbare de look? Poate, asta ți se spune, nu știu, vopsește de altă culoare, taie-ți părul, lasă-ți părul lung, nu știu, inclusiv bărbați, femei, nu are importanță. Nostalgie, centrează-te pe acum și aici. E ca și cum bucură-te de prezent, dar nu uita nici de unde vii. Cam asta e ceea ce simt să transmit în acest moment. E ca și cum nu-ți uita prietenii de altă dată, dar nu prietenia despre care vorbeam că sunt doar așa pentru că trebuie să existe cineva în viața ta. Depănează amintiri, pentru că aici vorbim despre o nostalgie, dar fi și ancorată în realitate în același timp. Nu știu dacă are sens pentru unii dintre voi. Și avem, toți suntem praf de stele. Poate că ar trebui să-ți faci o mantră din acest mesaj. Să nu uiți niciodată că suntem egali. Toți suntem la fel. Toți venim din același loc. Da, interesant. La capătul cărților, interesant, avem un far care zice: nu
îți subestima valoarea. Ești foarte valoros, ți se spune. Nu te subestima. Măi, berbecilor, foarte interesant. Măi, berbecii mei, de fapt, foarte interesant din câte se poate observa acest an 2025. Cred că este un an prosper pentru noi, cu multe schimbări, unde, da, într-adevăr, ni se cere, hai să spunem așa, calmitate, ni se cere să fim mai încrezători, forța. Vei face față în acest an, vei face față tuturor momentelor haotice. Ai devenit o persoană foarte puternică. În 2025 îți vei găsi cu adevărat puterea. Puterea de a nu te mai deranja mediul înconjurător. Puterea de a nu te dezechilibra din cauza faptului că nimic nu se mai învârte, că universul nu se învârte în jurul nostru. E ca și cum îmi este indiferent, între ghilimele de rigoare, bineînțeles. Cred atât de mult în mine și mă deschid atât de mult către acest an încât nimic nu mă va poate doborî. Ce nu m-a omorât m-a făcut mai puternic. Cam asta este atitudinea pe care o vedem aici. Acest card probabil că asta vrea să-ți transmită. Abundență. Dragii mei berbeci, un an, după cum am simțit, un an abundent, prosper pentru noi toți. Doamne ajută să fie pentru cât mai mulți. Și creativitate. Multă creativitate. Probabil că va trebui să muncești foarte mult. Uite, verbul creator. Va trebui să muncești foarte mult în acest an pentru a-ți crea viața așa cum tu probabil ai visat-o dintotdeauna. Cam asta este ceea ce vedem. Foarte frumos. Îmi place la nebunie. Ce am văzut, nu mai am altceva. Vă pup, vă doresc un an 2025 cât mai minunat. Ceau!